Deci, încotro se îndreaptă de fapt inteligența artificială în următorii, să zicem, 5 ani? Ei bine, nu e doar o ghicitoare oarecare. Asta e viziunea lui Jeff Dean, șeful pe inteligența artificială de la Google. Practic, el ne dă o privire în culise la ce urmează. Haideți să vedem care sunt pilonii care vor defini următoarea generație de AI. O să trecem prin 5 idei mari care, practic, definesc viitorul. Începem cu lupta asta constantă între putere și accesibilitate. Apoi intrăm în arta distilării. O să vedeți ce interesant e conceptul. Vorbim despre cum AI-ul o să vadă și o să audă lucruri pe care noi nu le putem percepe, ce înseamnă pe bune să aibă un context de trilioane de tokeni și, la final, care e următoarea mare nucă de spart în cercetare. Bun, hai să începem cu începutul. Prima idee, și e una fundamentală, e tensiunea asta care există mereu în lumea AI. Pe de o parte, vrei să construiești cel mai puternic model posibil, un monstru. Pe de altă parte, vrei ca tehnologia asta să fie accesibilă, să poată fi folosită de oricine la un cost decent. Și exact asta spune și Jeff Dean aici. E o dualitate perfectă. Ai pe de o parte modelele astea de frontieră, giganții care împing limitele a ceea ce e posibil, și la polul opus ai modelele rapide, eficiente, cele care fac AI-ul să fie, ei bine, util în fiecare zi. Uite, aici se vede clar diferența. Modelele de frontieră, gândiți-vă la ele ca la niște creiere pentru probleme super complexe, dar costă mult. Modelele Flash, pe de altă parte, sunt făcute pentru viteză și eficiență. Sunt cele pe care le folosim pentru căutări în asistenții virtuali, chestii de zi cu zi. Întrebarea e, cum faci să ai performanța unui model de frontieră la prețul unui model Flash? Aici devine interesant. Ei bine, răspunsul se numește distilare. E o tehnică super ingenioasă. Imaginați-vă o punte care leagă cele două lumi, lumea modelelor super puternice, dar scumpe, și lumea celor rapide și ieftine. Distilarea e cheia. E secretul prin care tehnologia de vârf ajunge în mâinile tuturor. Deci, ce e distilarea? Mai exact. În esență, e un transfer de cunoștințe. Cel mai bun mod de a ne imagina e cu analogia asta, profesor-student. Ai un profesor, un expert absolut, care își învață studentul tot ce știe, dar nu îi dă toată biblioteca. Îi dă esența, înțelepciunea, dar într-o formă super compactă. Și uite cum funcționează pas cu pas. Pasul 1, ai modelul profesor, uriaș, antrenat pe munți de date. Pasul 2, profesorul ăsta nu dă răspunsuri de tip da sau nu. Nu, el generează răspunsuri complexe, pline de nuanțe. E ca un expert care îți explică și de ce gândește așa. Apoi, pasul 3, vine modelul student, mult mai mic, și e antrenat să imite exact nuanțele astea. Și la final, pasul 4, studentul moștenește practic înțelepciunea profesorului, dar într-un pachet mic și eficient. Învață să gândească la fel, dar folosind mult mai puține resurse. Și impactul e absolut uluitor, asta spune și citatul ăsta. Gândiți-vă, datorită distilăriei, un model din ăsta Flash accesibil poate fi mai bun decât modelul Pro, cel de top, din generația trecută. Incredibil! Acesta e motorul care face ca progresul să fie exponențial. De asta vedem tehnologie de vârf pe telefoanele noastre din ce în ce mai repede. Ok, gata cu distilarea. Hai să trecem la următoarea idee mare. Aici nu mai e vorba doar de a face AI-ul mai deștept, e vorba de a extinde simțurile. Să-l facem să înțeleagă date pe care noi, ca oameni, pur și simplu nu le putem procesa. Până acum, AI-ul a învățat din lumea noastră. A învățat din texte, din imagini, din video, adică din ce vedem, auzim și citim. Ei bine, viitorul e despre altceva. Despre a-i da AI-ului capacitatea de a procesa categorii de informații cu totul noi, chestii care sunt dincolo de simțurile noastre. Și la ce ne referim concret? Păi la date de la senzorii lidar de pe mașinile autonome, la imagini medicale super complexe, unde un AI ar putea vedea o anomalie pe care cel mai bun doctor ar rata-o, sau la secvențe genomice, la date de la senzori de pe roboți, sute de alte tipuri de date. Dându-i aceste noi simțuri, AI-ul va putea aborda probleme mult mai complicate. Bun, a doua mare expansiune e despre scară. Mai exact, despre volumul de informații pe care un AI îl poate ține minte deodată. Imaginați-vă că trecem de la a-i da să citească o pagină dintr-o carte la a-i da întreaga bibliotecă, ba chiar tot internetul ca și context. Ca să avem o idee,
Azi, cele mai tari modele pot procesa cam 2 milioane de tokeni. Un token e, să zicem, un cuvânt. Deci 2 milioane de cuvinte. Asta înseamnă o carte foarte, foarte groasă. Sau ore de video. E impresionant, da? Dar e doar începutul. Ținta pentru următorii 5 ani este trilioane de tokeni. E un număr aproape de neimaginat. Și atenție! Nu e vorba de a procesa totul deodată, ar fi imposibil. Ideea e să creezi sisteme inteligente care îi dau AI-ului iluzia că are acces la toată informația asta, instant. Și la ce ar folosi asta? Păi imaginați-vă un AI care atunci când îi pui o întrebare, poate căuta în tot internetul în timp real pentru a-ți da răspunsul perfect. Sau unul care poate analiza toate videoclipurile de pe YouTube deodată. Sau, și mai personal, un asistent care are acces, cu permisiune evident, la toate mail-urile, documentele și pozele pentru a oferi un ajutor cu adevărat personalizat. Și nu e magie, e inginerie foarte deșteaptă. Ar funcționa în pași. Mai întâi, niște modele mai mici și mai rapide ar scana oceanul ăsta de trilioane de tokeni și ar alege ce e relevant. Apoi, doar bucățica asta relevantă e trimisă la modelul de frontieră, la creierul operațiunii, pentru analiză profundă. E un fel de căutare pe steroizi, mult mai inteligentă și la o scară gigantică. Și cu asta ajungem la ultima piesă din puzzle. Odată ce avem modele puternice, cu simțuri extinse și context uriaș, care e următoarea mare provocare? Care e următorul munte de urcat pentru cercetători? Întrebarea e simplă, dar grea. Cum rezolv probleme care sunt pur și simplu prea mari, prea complexe, chiar și pentru cel mai tare model de AI existent? Răspunsul, sau cel puțin direcția în care se merge, se numește orchestrare. Gândiți-vă la un AI manager de proiect, un model central care nu face el toată treaba, ci știe să delege. Știe ce unealtă să folosească pentru fiecare sarcină, unde unealta e un alt model AI specializat. De exemplu, imaginează-ți că îi dai unui AI central sarcina, lansează un produs software. El ar putea zice, ok, pentru cod îl chem pe specialistul în programare, pentru analiza pieței am un expert în date, pentru marketing am un creativ și deleagă sarcinile. Să faci echipele astea de AI să lucreze împreună, fără greșeală, fiabil, asta e una dintre cele mai mari probleme de cercetare de azi. Și așa încheiem, cu o întrebare care practic rezumă totul și ne proiectează în viitor. În momentul în care vom avea aceste echipe de AI care lucrează perfect împreună, ce probleme, care azi par imposibile, vom putea rezolva? Ce frontiere noi vom depăși? Ei bine, ăsta e orizontul spre care ne uităm în următorii 5 ani.